Bună ziua, vă spunem pentru prezența dumneavoastră astăzi la conferința de presă și mulțumim pentru că v-ați făcut timp, că am ajuns la această conferință de presă. Suntem într-o formulă, după cum vedeți și dumneavoastră, în care suntem conducerea Partidului Național Liberal la nivel de județ și avem pe două probleme, pe două teme de comunicat. Unu, deciziile politice care le așteaptă toată lumea, probabil ca urmare a demisiei domnului primar Itic din funcția de președinte de organizație, și doi, latura politică și administrativă generală pe care o vor comunica colegii mei. Cu permisiunea dumneavoastră, cred că așteaptă toată lumea, am să fac informarea politică, după care am să-i loc pe fiecare din colegii mei. Nu am făcut prezentările pentru că bănuiesc că știți, adică ar părea, mi se pare că ne-am prezentat noi între noi. Am să-i loc pe colegii mei să intervină și pe latura politic-administrativ-parlamentară. Știu că este o decizie așteptată, sau a fost o discuție așteptată în spațiul mediatic din Piatra Neamț și poate și din județul Neamț, ca urmare a demisiei domnului primar Dragoș Chitic din funcția de președinte și a deciziei biroului politic județean de astăzi, am convenit ca formula pe care o vom decide pentru viitor să fie stabilită în construcție săptămâna viitoare, mă refer la componența interimară. Astăzi am avut o dezbatere lungă, de 2 ore și jumătate, poate chiar 3, în care am întrebat, ca urmare a demisiei, cine din cei care sunt în actuala formulă a biroului politic local și-ar dori să preia conducerea organizației. Conform statutului, ar fi trebuit unul din cei doi prim vicepreședinți. Niciunul din cei doi prim vicepreședinți aleși nu și-au exprimat această opțiune. Neavând o opțiune exprimată de a prelua conducerea, am hotărât de comun acord să găsim o formulă de construcție săptămâna viitoare și astăzi, practic, și-a încheiat și actualul birou activitatea. Activitatea politică în funcțiile de conducere a biroului politic local. Săptămâna viitoare vom avea o întâlnire și aici o să detalieze domnul senator, domnul primar cu organizația municipală pentru a găsi formula corectă, unanimă, de colaborare și construcție pentru viitor și pe acest subiect, pe această temă, este singura declarație, decizie pe care am avut-o a vă aduce la cunoștință. Vă rog, domnul deputat. Dar eu câteva lucruri doar aș vrea să vă spun. Ieri la Roman am primit vizita domnului europarlamentar Sigrid Mureșan. A avut o întâlnire la biblioteca municipiului cu aproape 200 de tineri pe o temă foarte generoasă, valori și instituții europene, împărțită în două părți, în care în prima a prezentat lucruri legate de Parlamentul European și de ceea ce a propus, de ceea ce a condus, fiind și raportor general pe negocierea bugetului Uniunii Europene, și partea a doua, dezbateri, discuții, întrebări din partea tinerilor. M-am rămas foarte plăcut, impresionat de disponibilitatea tinerilor de a ști, de a se implica, de a cunoaște. Și ulterior o întâlnire cu, în adunarea generală a Partidului Național Liberal, organizația municipiului Roman, unde în prezența aproape 350 de membri au avut loc discuții, prezentarea raportului de activitate, dezbateri, o activitate bună, zicem noi, la Roman. Ulterior și o conferință de presă care a încheiat ziua la Roman. Legat de activitatea, acesta a fost un subiect, și legat de activitatea parlamentară, vreau să vă spun că în momentul de față trecem printr-o perioadă destul de tumultoasă, în sensul în care moțiuni care au fost anunțate de Partidul Național Liberal, și am să mă refer la cea pe justiție, și în Camera Deputaților a fost tergiversată, a fost amânată, inițial din lipsă de quorum, apoi nu a fost pusă pe ordinea de zi. Acum, în aceeași situație, ne aflăm și la Senat, astfel încât domnul Tudorel Toader, actualul ministru, se află într-o menghenă care își strânge fălcile pe zi ce trece tot mai tare, la mânera aflându-se președintele PSD, Liviu Dragnea,
care sigur caută să obțină ceea ce își dorește de fapt, amendarea legilor justiției, într-un obiectiv foarte clar simțit deja de toată lumea. Am spus-o și o repet, cred că ne-am săturat de atâtea discuții pe justiție, faptul că în fiecare zi se dorește amendare, schimonosirea justiției, în loc ca actualul guvern să se ocupe de lucruri importante. Iată, lipsesc autostrăzile, spitalele regionale au rămas desenate pe hârtie de flip chart într-un studio de televiziune în timpul campaniei electorale și de acolo nu s-a revărsat nimic pe teritoriul României, școlile nu se modernizează, suntem singura țară din Uniunea Europeană care avem aproape 3.000 de toalete la școli în fundul curții, lucruri pe care românii le așteaptă. În loc de aceste lucruri, ce primim? Tot felul de discuții, tot felul de dezbateri, tot felul de sesizări pe justiție. Iată că de curând am avut și sesizarea ambasadelor a 12 state din Uniunea Europeană, dar și din America, cu privire la respectarea statului de drept. Iată că ieri, de asemenea, a fost un semnal foarte puternic în care PES, Partidul Socialiștilor Europeni, au anunțat că vor bloca participarea Partidului Social Democrat la activitățile PES-ului și mai mult decât atât, în iunie vor lua o decizie cu privire la excluderea PSD-ului din PES. Același lucru îl avem și la celălalt aliat la guvernare, la ALDE, unde domnul Tăriceanu a primit avertismente serioase din partea președintelui ALDE european cu privire la încălcarea unor norme, respectarea statului de drept, a justiției și de asemenea s-a pus în discuție dacă nu se impune excluderea ALDE România din ALDE european. Deci, în această sintagmă suntem în acest moment în care primarii au probleme foarte mari de constituirea bugetelor, în care, după cum ați putut vedea și ieri, președinți de Consilii Județene anunță că vor repartiza cei 7,5% pentru consolidarea bugetelor locale după alegerile europarlamentare, ceea ce miroase a un soi de șantaj politic. Faptul că domnul Teodorovici a promis și eu chiar am făcut rost de hârtie, dacă cineva e amator pot să și eu trimit, am făcut rost de hârtia pe care domnul ministru Teodorovici a semnat-o cu propria sa mânuță împreună cu asociațiile municipiilor din România, orașelor din România, comunelor din România și Uniunea Națională a Consiliilor Județene, prin care se angajează ca repartizare bugetară să fie acoperite 1200 de lei pe cap de locuitor. Din păcate, acea hârtie pe care v-am spus și mi-asum că o am, am făcut rost de ea, în ceea ce a făcut ca repartizare se ajunge la până 1000 de lei pe cap de locuitor. Mai mult decât atât, coordonez o acțiune la nivelul Partidului Național Liberal, la nivel național, cu privire la verificarea situației în care se află primăriile din România, nu neapărat numai cele liberale, pentru că aseară ați văzut ieșirea foarte dură a primarului municipiului reședință de județ din Giurgiu, care a atacat foarte clar ceea ce se întâmplă în PSD și cu nealocarea fondurilor la timp sau alocarea discreționară acolo unde se face în acest moment. Deci, din interior, spuse aceste lucruri, au o credibilitate și mai mare, cred eu. Și ne ocupăm în acest moment și strângem date cu ceea ce înseamnă acoperirea bugetului de către primării. Vreau să vă spun că foarte multe primării nu reușesc să acopere sumele nici pentru secțiunea de funcționare, adică partea de salarii, de utilități pentru școli, grădinițe, poliție locală, asistență socială, evidență informatizată a persoanei și toate celelalte lucruri care țin de serviciile publice, de serviciile comunitare. Deci nu reușesc să acopere nici această secțiune de funcționare. Ce să mai vorbim de secțiunea de dezvoltare? S-a spus la televizor și încerc să închei că în acest an bugetele către primării sunt mai mari decât anul trecut. Da, este adevărat că sunt mai mari. A fost o inițiativă a Partidului Național Liberal, a fost un amendament la legea bugetului care ne-a fost agreat și a fost votat,
ca impozitul pe venit să fie repartizat 100% către comunitățile locale, în proporții diferite, către primării, către Consiliul Județean și o sumă care să rămână la dispoziția Direcției de Finanțe, care să fie repartizate pe formulă. Într-adevăr, sumele au venit mai mari, dar în același timp, ceea ce s-a dat cu o mână, li s-a luat cu două. Pentru că li s-au transferat cheltuieli care nu erau atributul primăriilor, cheltuieli mari, de zeci de miliarde, fără a se asigura și finanțarea acestora. Pe cale de consecință, ca la vasele comunicante, ce a crescut la venituri, imediat a venit și a crescut și pe cheltuieli, ba chiar mai mult de atât. Ceea ce se vede foarte clar că pentru a acoperi dezvoltarea, sumele sunt foarte, foarte mici, aproape spre deloc, sunt primării, și vă dau exemplu primăriei municipiului Roman, unde secțiunea de dezvoltare are 0 lei și trebuie căutate soluții. Am purtat discuții și ieri și alaltă ieri cu primarul municipiului Roman, dar și cu alți primari din țară, pentru că va trebui asigurate în perioada următoare măcar sumele de cofinanțare pentru proiectele europene, pentru că altfel punem în pericol atragerea fondurilor europene. Și asta ar mai trebui, pentru că singurii deocamdată care atrag fonduri europene sunt primăriile și consiliile județene. Gândiți-vă că din exercițiul financiar prezent au trecut 4-5 din timp și am reușit să atragem doar o cincime din fonduri. Întrebarea este, în cincimea de timp care a rămas, mai reușim să atragem celelalte 4-5? Eu mi-aș dori spre binele României, spre binele românilor. Dar, din păcate, incompetența care a fost dovedită în prezent pune un mare semn de întrebare asupra atragerilor acestor fonduri. Aceste lucruri am vrut să vi le comunic, vă mulțumesc și suntem prezenți la întrebările dumneavoastră. Vă mulțumesc frumos, domnule deputat, pentru intervenții, pentru explicații și sunt partea activității dumneavoastră elaborează din Camera Deputaților ca și a celorlalți colegi din Partidul Național Liberal, unde consider, pentru că asta vreau să fie un mesaj foarte clar, că PNL-ul este o echipă și rămâne unită, indiferent de posibilele valuri care apar de-a lungul timpului și poate vor mai apărea, de asta încolo sunt posibile. În continuare am să-l rog pe domnul senator Eugen Țapu Bună ziua. Să intervină. Nu mai revin la activitatea parlamentară, că a făcut o prezentare destul de completă și complexă domnul deputat Leorean. O să vă spun cam așa, că forța unei echipe vine din scopuri, din obiective comune, dar și din atitudini comune și ea se manifestă mai ales în clipe dificile. Pot să spun că în urma deciziilor de azi, credința mea este că Partidul Național Liberal a ieșit întărit, că a ieșit ca o echipă unită și am mare încredere și am avut satisfacția să-l aud pe domnul primar în nenumărate rânduri, spunând că face parte integrantă din această echipă unită a Partidului Național Liberal la Piatra Neamț și la Neamț. Am încredere că vom scoate un scor foarte bun la aceste alegeri europarlamentare, atâta timp cât vom reuși să capacităm fiecare membru de partid să lucreze la turație maximă. Cam atât îl rog pe domnul primar. Bună ziua, vă spun și eu. Două componente ale intervenției mele, una politică și una politico-administrativă. Astăzi a avut loc o ședință a Biroului Politic Județean, în care subiectul principal a fost cel generat de renunțarea mea din urmă cu 2 săptămâni la funcția de președinte al organizației municipale. Și eu vreau să apreciez faptul că a fost o discuție constructivă, o discuție care s-a finalizat cu un mesaj de unitate din partea partidului și sunt convins că în perioada următoare se va genera o formulă care să ajute PNL-ul să funcționeze mai bine. Încă o dată vreau să accentuez faptul că gestul meu nu și-a propus niciodată să facă rău Partidul Național Liberal, ci dimpotrivă este un gest pe care l-am explicat la momentul respectiv și care își dorește ca PNL să funcționeze mai bine.
Legat de partea politico-administrativă, trebuie să iterez și eu perioada următoare activității primăriei, care înseamnă 3 ședințe de Consiliu Local până în sărbătorile pascale, și 2 dintre ele sunt foarte importante pentru că urmează să adoptăm și să aprobăm bugetul municipiului Piatra Neamț, elementul esențial în funcționarea unei administrații. Săptămâna viitoare, pe 18 aprilie, va fi această ședință, urmând ca pe 22 să avem adoptarea și pe 24 ședința ordinară a lunii aprilie. E un an foarte complicat din punct de vedere al bugetului și pentru Piatra Neamț, și aici punctez și eu ceea ce a spus domnul deputat Laurențiu Leoreanu, faptul că primăriile din întreaga țară sunt afectate de măsurile fiscale aberante luate de actualii guvernanți. Este foarte greu să realizezi un buget atunci când apar modificări de ultimă oră, atunci când, așa cum s-a mai spus, se dă cu o mână, dar se ia cu două. O să constatați cu toții că, deși bugetul municipiului Piatra Neamț în valoare absolută este mai mare decât al anului 2019, este mai mare decât cel de anul trecut, de fapt, constatăm că este mai mic, pentru că ni s-au transferat niște cheltuieli care, la nivelul unui municipiu reședință de județ, sunt foarte mari. Acele cheltuieli cu persoane cu handicap și însoțitorii acestora la Piatra Neamț înseamnă aproximativ 15 milioane de lei anual, o sumă destul de mare pentru care va fi destul de greu de acoperit. Într-adevăr, rămâne o problemă în ce privește investițiile din bugetele locale. Banii rămași la acel capitol sunt foarte, foarte puțini, dar datoria mea ca primar este să găsesc soluții. Oamenii trebuie să știe, dar nu trebuie să simtă aceste lipsuri. Îngrijorat sunt de faptul că, iată, și la Piatra Neamț am reușit să scriem și să depunem proiecte europene în valoare de peste 92 de milioane de euro. Am făcut o situație chiar săptămâna aceasta. Imaginați-vă că pentru acele proiecte trebuie pregătite documentațiile necesare, care sunt estimate la peste 10 milioane de lei la nivelul municipiului Piatra Neamț. E complicat, e trist că guvernanții, în loc să ajute administrațiile locale, mai mult le încurcă și, practic, prin diverse formule, iau banii de la administrațiile locale, îi mută la București, unde repartizează pe criterii politice. Legat de echipa de aici, această echipă a fost în fața dumneavoastră și în 2016 și eu sunt convins că tot în această formulă va fi și în 2020. Mulțumesc domnului primar și pentru a lui intervenție și alocuțiune. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru prezență. Mesajul care am vrut să fie clar transmis astăzi este cel pe care l-am exprimat de unitate. Și dacă sunteți dumneavoastră cu întrebări, vă stăm la dispoziție. Pentru domnul primar, să înțelegem că în 2020 veți avea aceeași poziție ca în 2016, de candidat la primărie? Voi fi în această echipă. Doar atât pot să vă răspund. Nu. Da, răspund foarte bine la ambele. Dacă dumnealui va dori, și eu cred că își va dori, dar prudența o face doar din bun simț, va fi candidatul PNL. Deci putem anunța că... Puteți anunța ce vreți dumneavoastră. Decizia oficială va fi luată într-un moment după alegerile prezidențiale. Lăsați-mă să decid și eu. După alegerile prezidențiale. Poate mai eu vreau să întreb dacă putem anunța că organizația județeană are toată susținerea pentru persoana Dragoș Chitic, pentru activitatea dumnealui. Mulțumesc. Doamne Bătmanciu, v-ați spus la momentul anul nostru a început și pentru mine a fost foarte clar. Ați avut acea discuție cu organizația locală, că n-a avut niciunul din cei doi prim vicepreședinți. Și a spus că și aici se încheie treaba organizației locale. Așa a spus aproximativ. A fost desființat biroul local sau cum adică se local?
Decizia biroului politic județean a fost, dar dacă folosim cuvântul dizolvat, o să spuneți că e o formulă dură, dacă folosim cuvântul încheiat activitate, o să spuneți că e o formulă light. Ambele sunt valabile în statut. Lacrimogenă, nu? Deci ați dizolvat biroul local? În momentul de față, da, activitatea biroului politic local, ales în o dată cu domnul primar și a terminat activitatea. Deci suntem unde eram acum un an. Nu, suntem în fața dumneavoastră într-o formulă care nu eram acum un an, eram doar o parte. Domnul Vinca, trebuie să înțelegeți că nu exista altă cale statutară atât timp cât statutul prevede ca în vacantarea postului de președinte unul din cei doi primi vicepreședinți să fie ales de biroul politic local. Nici unul din cei doi primi vicepreședinți nu și-a asumat să preia organizația și atunci am luat decizia statutară că trebuie să ieșim din blocaj, să dizolvăm. Și acum a doua întrebare chiar pe dumneavoastră, domnul, dar cu dacă tot ne-a să înțeleg. Eu înțeleg, mai ales că înțeleg că oricum biroul local ieșește din statut care prevede că în 10 zile să fie numit. Urmau să fie aleși, da, unul din cei doi, dar nici nu și-au exprimat doleanța. Acum întrebarea pe dumneavoastră, faptul că din cei doi vicepreședinți, Teodorescu și celălalt, n-a avut niciunul să preia organizația. Iar dumneavoastră ne vorbeați mai devreme de ciutoi de la masă, de optimismul pentru rezultatul alegerilor, cel puțin la Piatra Neamț. Nu credeți că frica, lașitatea, prudența, cum vreți să o numiți dumneavoastră, arată că este frică de a prelua o cocoașă acum înainte de alegeri? Nu cred că e nici frică, nici lașitate, probabil e autoevaluare, ca să o numim. Da, chiar. Eu nu numesc nici frică, nici lașitate. Cei doi colegi ai noștri sunt deosebit de eficienți în activitatea lor politică. Au făcut echipă, sau mai au avut și discuții, că așa e și în familie. Știți, nu tot timpul te înțelegi, nici cu soția. Problema este că am rămas uniți și am rămas în echipă. Și că Dragoș Chitic, primarul municipiului Piatra Neamț, și-a exprimat clar poziția și a exprimat-o și domnul președinte Mugur Cozmanciu, de susținere totală. N-am zis numai lașitate, am zis frică, lașitate, prudență. Poate prudență, poate e lipsă de experiență, poate... Dar dumneavoastră n-am exprimat un motiv al refuzului sau al lipsei de interes? Nu, mă, eu... Ne dăm voi cu părerea, că noi ne putem la părerea mea. Nu, eu am discutat și nu numai eu, cred că și domnul Cozmanciu, și au zis nu vrem să preluăm organizația, pentru că așa era asta. Aș ruga ceva, să ne spuneți, dacă doriți întrebări în spiritul colectitudinii politice cu care ne-ați prezentat situația, sau putem să punem niște întrebări directe și concrete? Domnul Bălănescu, mă cunoașteți și vă spun tuturor, întrebați de fiecare dată tot ce considerați dumneavoastră că vreți să întrebați. Am admirat activitatea parlamentară, dar, sincer, cu tot respectul, noi o urmărim. Ne interesa, de exemplu, pe noi la Piatra Neamț, dacă domnul primar poate să ne spună care au fost motivele adevărate pentru care și-a dat demisia. După aceea, ne-ar interesa dacă cei doi vicepreședinți... Prim vicepreședinți, ați înțeles ce se... Da. Așa? Deci dacă cei doi mai pot candida pentru funcții în condițiile în care și-au băgat capul în pământ acum și nu au acceptat o formulă în care să conducă organizația. După aceea ne-ar interesa să ne spuneți la fel de direct și de clar dacă săptămâna viitoare vom mai amâna pentru o săptămână ca să mai facem o conferință de presă înainte europarlamentară. Cu PNL-ul. Spuneți-ne nici ceva concret, ca să plecăm cu o chestie concretă în afară de această poză de bună înțelegere pe care o înțelegem înainte de o bătălie electorală atât de importantă. Nu, dar chiar e reală bună înțelegere. Eu vă înțeleg, știu că este reală. Problema e că concret, să o luăm într-o zonă. E corectă abordarea dumneavoastră și o să încerc să la răspunsul cu motivele al rog pe domnul primar. La celelalte două, cu permisiunea colegilor, o să încerc să răspund eu concret, domnul primar. Motivele au fost exprimate public la momentul acestui gest și sunt aceleași spuse atunci. Motivul principal este că îmi doresc să funcționeze foarte bine
și primăria și organizația PNL Piatra Neamț. O mică intervenție, dacă se poate, tot pe întrebarea domnului Mănescu. Care dintre cele două nu funcționa bine? Eu n-am spus că nu funcționa. Erau riscuri, am explicat foarte bine lucrul ăsta. Erau riscuri de a apărea sincope într-una dintre părți. Eu îmi doresc ca ambele să funcționeze cu eficiență maximă. Și am și eu până la nivelul completă să înțelegem că pe acest raționament rezultă că din următoarea, viitoarea construcție care va conduce pe PNL Piatra Neamț, dumneavoastră nu veți face parte. De unde a reușit? Da. Acum dacă îmi dați voie, acum dacă domnul Vinca, și toți colegii domnilor, domnul Filip și pentru toți. Dacă îmi dați voie, am să răspund concret la celelalte două întrebări plus intervențiile în completare pentru a fi concretul concret. 1. Moral e decizia fiecăruia în a-și evalua mai departe traseul. Procedural și statutar dau voie și două persoane care au refuzat la un anumit moment o opțiune. S-ar putea să fie și moral, ca să nu fie clar, ca să fie clar înțeles, să nu fie greșit înțeles răspunsul meu. Au voie. Săptămâna viitoare, după VPJ, veți avea funcția de președinte și birou nominalizate. Fie că va fi conferință de presă la care dumneavoastră, dacă veți dori, veți participa, fie că va fi, poate cineva va zice, bă, nu vreau să particip. Noi ne-am dorit să participați. Iarăși concret, am să o admit eu, a existat și există o problemă poate mai mică sau mai mare de comunicare între anumiți colegi. Problema de comunicare se va rezolva în interior. Corect. Iar în spațiul exterior, oamenii care cred că sunt în fața dumneavoastră pot să afirme dacă susțin cu adevărat sau nu ceea ce am comunicat. O echipă. Și cred că au afirmat. Poate sunt și alte persoane care ar fi fost bine să fie astăzi aici. Dar am fi făcut, cum vreți dumneavoastră, o masă mult mai mare. Nu avem absolut nimic de ascuns și mă știți și nu am nimic de ascuns. Știu că există party priori, fac acum puțină intervenție pe lângă. Știu că există party priori și simpatii în relația pe care fiecare om politic are cu mass media între ei, colegii din mass media, oamenii politici între ei. Am încercat și voi menține această linie, dar nu interveni în niciun fel de party pri. Partidul Național Liberal la Neamț a avut o situație pe care a gestionat-o, consider acum, într-o formulă corectă, politic, față de ceea ce înseamnă statut, moment și decidență. A spus că există sincope de comunicare în interiorul organizației? Între colegi. Între colegi. Am spus, nu în interior. Am spus între colegi și cum între, poate și între cei din mass media, nu toți au aceeași comunicare eficientă. Vă referiți la acel comitet de inițiativă? Că nu știu cine este. Dar dumneavoastră știți cine e în spatele acelui? Nu. Haideți haideți să vă răspund. Nu mă refer la niciodată la oameni sau lucruri despre care nu am auzit nimic și nu pot să le văd. Adică nu suntem într-o zonă a OZN-urilor și groapa Marianelor. Nu știu. Și n-am să comentez niciodată... Referi la ce? La doamna Mariana, care e singura care a publicat? Nu. Eu n-am să comentez niciodată lucruri anonime. Fiecare este liber să spună ceea ce vrea. Doamna Mariana Olteanu, dacă a publicat sau și altcineva a publicat, nu știu, nu am să comentez lucruri de genul ăsta. Fiecare liber să spună ce vrea. Vă rog, domnule Iosu. Două întrebări. Cât vă propuneți ca scor electoral la europarlamentare și sub ce scor electoral ar trebui conducerea PNL Neamț să demisioneze? La întrebarea 2, trebuia conducerea de PNL Neamț din punctul nostru de vedere să demisioneze de vreo 2 ani de zile. Indiferent de scor. De data asta facem cu o evaluare. La întrebarea 1, am să vă las să faceți dumneavoastră aprecierea de la ce scor în sus sau... Ce vă propuneți dumneavoastră? Pe Neamț. În momentul de față,
organizația PNL Neamț și-a asumat obiectivele și targetele. Și ca să nu fie vreo situație că avem ceva de ascuns, o să trimitem că este o anexă cu scorul pe fiecare localitate și vă dăm spre presă. E în regulă? E în regulă și care ar fi minimul acceptabil. Politic acceptabil. Haideți să o luăm așa, dacă vreți. Nu evit răspunsul. La locale, în 2016, a luat 37%, aproape 37%, 74.000 de voturi. La parlamentare, a luat 20%, 33.000 de voturi, cu aproximație. A fost un regres. Cineva de bună credință poate să spună că regresul a fost doar din cauza unui om. Poate îl cheamă Cioloș sau cum îl o fi chemând. Altcineva de bună credință poate să spună că nu mai e bine. La europarlamentare, pentru a vorbi cu adevărat despre un scor, vă spun următorul lucru. 1. Suntem în formula în care derulăm o cercetare sociologică. 2. Care vor arăta lucrurile. 2. Întotdeauna o evaluare trebuie făcută în funcție de contextul local, național, sau internațional, regional, poate, loc, mă refer la contextul de Moldova. Și 3. De voturile care putea să le aibă și le-a pierdut, cu adevărat. Despre asta. Nu vă răspund concret, pentru că nu am un răspuns acum concret despre cum ar trebui să fie tabloul când cineva își dă demisia. Dar clar un lucru, când cineva nu mai are susținere, nu are de ce să continue. Iar dacă vreodată organizația județeană mie îmi spune să-mi dau demisia, înseamnă că nu mai am susținere, că vă referați la monument. Dar asta în general, care este scorul cu care... Nu, v-am spus că nu mai am susținere și susținerea este pe de-o parte într-un front intern, statutar, și doi într-un front extern, vizibil, nu invizibil. Și mai dau o întrebare, pentru domnul primar, știi că nu are legătură neapărat cu subiectul conferinței, dar ați avut o mare depoziție publică ieri legată de un eveniment neplăcut, așa că nu la Piatra Neamț, o întâlnire pe teme de turism, oaspeți, înțeleg că de seamă că trebuia vopsită de curtea românească, cum ce-am fost acolo, dar dumneavoastră n-ați mai fost chemat, de fapt, v-ați ajuns mai târziu, aflând că a fost devansată ora la care ar fi trebuit să participați la întâlnirea referință. Acum vă întreb, restul programului se respectă, adică petrecerea de la Iglu, sunteți și noastră chemate? Sau ați primit niște explicații, niște scuze? De la PSD. Nu am primit nicio explicație. N-o să detaliez, pentru că în cadrul comunicării am menționat toate aspectele și am și demonstrat cu copii după documente oficiale cum au stat lucrurile. Dar eu am constatat că cu actualul partid la guvernare chiar ne facem de râs în Europa. E un eveniment care nu trebuia nicicum politizat. E un eveniment la care cu o zi înainte reprezentantul asociației IEDEM, o asociație foarte importantă din Europa, întrebase unde este primarul de Piatra Neamț, pentru că ei sunt obișnuiți în localitățile în care se duc să întâlnească cu primarii. Păi unde să fii dacă nu te-a chemat nimeni la acea întâlnire? Deci chiar parcă suntem un județ blestemat, incapabil să ne promovăm valorile turistice pe care le avem, incapabil să îi facem pe cei din Europa atunci când vin aici să vadă că se află într-un județ primitor în care nu politica sau culoarea politică primează, ci celelalte aspecte. Lucrurile au stat exact așa cum v-am spus. Bineînțeles că primăria Piatra Neamț a și alocat o sumă de bani pentru acest eveniment și nu este puțin, 25.000 de lei, și își respectă evenimentele cu care s-a angajat în program. Eveniment care, de altfel, a și avut loc aseară. Eu cred că am vrut să echilibreze dacă a absentat președintele Consiliului Județean și ministrul, să nu fie nici primar. Încă o dată repet, parcă vrem să ne pautăm singuri. Când a venit un post important de televiziune centrală aici la Piatra Neamț, unii și-au trimis șoferul de la prefectură să promoveze județul. E păcat. Apropo de mesajul de unitate pe care l-ați subliniat mai mult câțiva dintre dumneavoastră, din coza asta frumoasă,
De ce ați zis câțiva măcar? Nu toți? Păi, unii s-au referit la altceva. Eu sunt convins că e formula transmisă de toți. Toți. Adică... Dincolo de... Da, vă rog. Mai virtuale, de o scrisoare bonlavă, de alte minunății, care au și ele niște chestii interesante în spate, eu v-aș întreba altceva. Știe cineva din echipa asta frumoasă și unită, care mai sunt mici probleme de comunicare, despre intențiile și negocierile purtate în ultimele zile, confirmate de câteva surse independente, cel puțin pentru mine, privind dorința unor consilieri PNL de la Piatra Neamț, dar încerca să suplimenteze ordinea de zi la ședința de miercuri pentru schimbarea viceprimarului Cavilescu, aliatul PNL Neamț. Vreți să răspund sincer? Dar, cred că nimeni din cei de aici nu știe. N-am auzit așa, și n-am auzit așa ceva. Eu nu vreau să vă jignesc. Ați zis că sunt confirmate. Nu cred că... Am zis discuții și... Nu cred că au făcut decât să facă poate niște discuții care ați auzit dumneavoastră. Dar nu cred că există așa ceva. Eu de discuții am spus, discuții și okay. Nu, eu nu am auzit și nu cred. Trebuia majoritatea simplu pentru un suplimentare și după aia două trei, dacă s-a fi supus la vot. Și eu confirm că nu știu nimic de aceste discuții. Personal, nu cred că există. Nu cred că există. Nici nu. Domnul Vinca, dar eu vă pun altă întrebare. De câte ori consilierii municipali PNL au votat împotriva vreunei propuneri a primarului? Știți vreun caz? Știți? Nu înțeleg întrebarea dumneavoastră. Știți vreun caz când consilierii municipali ai PNL au votat împotriva primarului PNL? Există vreun caz? Dar ce legătură are cu ce am întrebat eu? E vorba de viceprimar. Nu, în regulă. Alte întrebări mai sunt? Dacă nu, vă mulțumesc frumos. Eu vă mulțumesc foarte frumos.